Liderii Federației Univers de la Gorj au trimis o adresă către complexul energetic Oltenia în care sunt expuse revendicările ce le au pentru angajații companiei. Sindicaliștii cer majorarea adaosului salarial de la 250 de lei la 400 de lei, dar și indexarea fondului de salarii. Liderii Federației Univers au amenințat chiar și cu proteste în cazul în care administrația nu va ține cont de solicitările lor. Federația Univers a trimis o serie de revendicări conducerii complexului energetic Oltenia înaintea startului negocierilor pentru contractul colectiv de muncă. Sindicaliștii doresc ca cei din conducerea CEO să ia în calcul aceste propuneri înainte de realizarea proiectului bugetului de venituri și cheltuieli. Majorarea adaosului salarial de la 250 de lei la 400 de lei pentru toți salariații complexului energetic Oltenia. Indexarea fondului de salarii implicit a câștigurilor salariale cu minimum 10%, începând cu data de 1.04.2018, sunt o parte din revendicările sindicaliștilor. Cei din Federația Univers amenință că, în cazul în care nu se va ține cont de revendicările lor, atunci există riscul izbucnirii unor conflicte în rândul angajaților.